Chișinău este capitala, cel mai mare oraș și centru administrativ, teritorial, economic, științific și cultural a Republicii Moldova. Orașul este așezat la o margine a pantei de sud-est al podișului central al Moldovei, în zona de silvostepă, fiind străbătut de râul Bâc, un afluent de dreapta al Nistrului. Oraș al contrastelor și al îmbinărilor culturale, capitala Republicii Moldova se remarcă prin influențele europene și sovietice. Pregătește-te să te pierzi timp de câteva ore prin trecutul fascinant al Moldovei. Chiar dacă orașul Chișinău are 5 intrări principale în localitate care sunt delimitate de câte o inscripție arhitecturală cu denumirea capitalei, cea mai cunoscută intrare în capitală de către turiști sunt cele două clădiri simbolice, cunoscute drept porțile orașului. Arcul de Triunf este un monument de arhitectură de însemnătate națională, introdus în Registrul Monumentelor de Istorie și Cultură a municipiului Chișinău, ca parte a ansamblului Catedrala Nașterea Domnului. Acesta a fost construit între anii 1840-1841 pentru a comemora victoria armatei ruse în războiul ruso-turc dintre anii 1828-1829. Catedrala Nașterea Domnului este o catedrală ortodoxă din Chișinău ce se află în apropierea Pieței Marii Adunări Naționale și aparține Bisericii Ortodoxe din Moldova. Clădirea catedralei este un monument de arhitectură de însemnătate națională, introdus în Registrul Monumentelor de Istorie și Cultură a municipiului Chișinău, remarcându-se prin clopotința aflată la înălțime și arhitectura clasică rusească. Parcul Ștefan cel Mare. Cel mai viu loc de întâlnire și de relaxare din oraș, parcul este centrul social din Chișinău. Aici se organizează recurent evenimente culturale, printre salcâmi și fântânile artizanale. În interior vei găsi statuia lui Ștefan cel Mare și a scriitorului rus Alexander Pușkin, alături de alte 12 busturi ale unor figuri literare române pe Aleea Clasicilor. Muzeul Național de Istorie a Moldovei. Fațada în stil rusesc, alături de elementele speciale din grădină, precum leagănul din lemn, un elicopter parcat sau căsuța tradițională din chirpici, sunt cadrele perfecte pentru fotografii de social media. Iar în interior vei găsi colecții de artefacte, monede, armament și armuri, fotografii și multe alte comori. Colecțiile reflectă istoria, tradițiile și evoluția societății de pe teritoriul Basarabiei, iar mai târziu de pe teritoriul Republicii Moldova. Muzeul Național de Artă. Muzeul îmbină colecțiile de artă națională cu cele de artă universală, expoziții tematice și evenimente speciale pentru iubitorii de artă și de frumos. Exponatele marchează mai multe momente din istoria antică, medievală și contemporană, iar clădirea emană măreție din toate colțurile.
Muzeul orașului Chișinău, numit și Castelul de Apă, a fost zidit la sfârșitul secolului al XIX-lea, pe cel mai înalt punct al orașului de la acea perioadă. Muzeul este cunoscut ca Turnul de Apă, deoarece aici, la început, își avea sediul instituția furnizoare de apă potabilă din orașul gubernial. În prezent, Muzeul orașului Chișinău, Turnul găzduiește expoziția Istoria orașului, exponatele căreia datează din intervalul secolului al XV-lea-XX-lea. Muzeul Național de Etnografie și Istorie Naturală. Unic din punct de vedere arhitectural, prin designul său oriental, acesta este cel mai vechi muzeu din Moldova. Găzduiește colecții dedicate florei și faunii, precum și obiceiurilor și tradițiilor. Printre numeroasele exponate, nu rata scheletul complet al unui animal preistoric, gigant, asemenea mamutului. Muzeul statului Chișinău. Mașina timpului te duce direct către satul basarabean de acum mai bine de 3 secole. Compus din 6 zone etnografice și aproape 200 de monumente autentice, precum mori de vânt, biserici, gospodării, hanuri și crâșme tradiționale, o plimbare a gale prin muzeu va fi ca o călătorie în timp și spațiu. Locul de temelie a Chișinăului a fost marcat în mod simbolic de un monument cunoscut drept piatra de temelie a capitalei. Acesta este situat pe strada Albișoara, colț cu strada Pușkin. Aici a început Chișinăul, lângă biserica Mazarache și lângă cetatea dacică, de acum 2000 de ani. Vă invit să cutreierăm împreună străzile capitalei și să vă convingeți cu propria ființă că acest oraș, în realitate, este chiar mai frumos decât în imaginile video. Mulțumesc pentru atenție!